Și fiecare a scris în diverse... În continuare avem ultima prezentare din prima parte, din Italia, dacizarea. Îl avem cu domnul Giovanni Țeava aici. Sunteți sigur persoana cu care am vorbit la telefon? Aveți 5 minute, aveți 10 minute, aveți chiar 15 minute la dispoziție. Mulțumesc frumos! Eu vă vorbesc în numele viitorului. Până acum s-a tratat la nivel foarte înalt trecutul nostru măreț. Există un grup format din români din toată lumea care proiectează viitorul, proiectează o nouă paradigmă socioeconomică, adică un alt fel de trai, care să fie diferit de cel actual și care este adânc rădăcinat tocmai în acest trecut la care am fost cu toții martori la prezentări de înalt nivel, pentru care felicit atât cei care au conferențiat, cât și organizatori. E o treabă care e puțin mai ciudată, nu? La un congres de lacologie. De unde am plecat noi, acest grup, care de fapt proiectează, este un proiect de arhitectură socioeconomică. La un moment dat e posibil ca să fie și să alunece puțin în politic, pentru că noi plecăm la proiectarea asta de la ceea ce a spus Eminescu la un moment dat, într-un articol numesc din timpul în 1900 până în 1881 pe 29 iulie, scria: totul trebuie dacizat oarecum de acum înainte. Noi am fost, cred că, printre puținii care ne-am întrebat la ce înseamnă această dacizare, la ce s-a gândit Eminescu. Uitându-ne la activitatea, cunoscând activitatea de jurnalist al lui Eminescu, care e mai puțin cunoscută din motive obiective, pentru că regimurile cam atât cele trecute cât și cele actuale nu prea le bagă în seamă, deoarece sunt foarte actuale. Ceea ce zicea Eminescu la 1881 este perfect valabil și azi. Deci Eminescu, când vorbea de dacizare, vorbea de o altă lume, de un alt mod de trai. Eu știu că e foarte greu de priceput o nouă paradigmă. Noi căutăm să o descoperim, suntem la început de drum, deși lucrăm de 4 ani pe tema asta. Suntem un grup virtual, pentru că avem rădăcini în toată lumea, începând din Australia, în Statele Unite, în America de Sud, în Europa nu mai vorbim. Sunt experiențe, cineva spunea aici, domnul Iustin Capră, ploieștean de-al meu, spunea că trebuie să ne întoarcem acasă. Noi suntem acasă. Poate că de afară vedem de multe ori treburi care aici nu se văd. Eu, de exemplu, v-aș putea vorbi o săptămână despre mișcarea 5 stele din Italia, care este în mare măsură, are niște obiective similare alor noastre, deși avem particularități importante care derivă tocmai din specificul nostru național. Să revin, deci, o prezentare mai largă puteți să aveți, căutați mișcarea Dacia în internet și ne găsiți. Suntem 3.000 de aderenți, nu toți activi, nu toți, să zicem, competenți, pentru că unul din principiile de bază ale noastre este competența. Nu avem alte valori decât actuala paradigmă. Vrem altceva pentru lume. Lumea a ajuns la o mare răscruce. Ca să putem să ne păstrăm trecutul, trebuie să ne gândim la viitor. Resursele sunt epuizabile. Poluarea a ajuns exacerbată.
bolile de care suferă copiii noștri sunt boli noi, care nu existau. Trăim într-o frenezie care trebuie să înceteze. Nu este specific omului și cu atât mai mult unui popor pașnic, cum suntem noi. Ce spune Eminescu? Cum să spun eu? La ce ne agățăm noi? Nu? Se spune despre daci că nu aveau sclavi. Putem să ne imaginăm o lume fără sclavi? Pentru că noi astăzi suntem toți sclavi. Nu știu dacă v-ați dat seama. Deci, dacă suntem oameni liberi, trebuie să avem în minte, nu știu, noi, de exemplu, ne-am gândit la niște măsuri. N-am bătut nimic în cuie. E totul deschis. Noi suntem adepții open source, free source. Cine se ocupă mai mult de IT, știe ce înseamnă asta. Adică o schimbare totală de viziune și inclusiv asupra proprietății și a proprietății intelectuale. E greu de acceptat în condițiile actuale. Dar noi ne gândim și proiectăm și vom aștepta ceea ce vrem noi. Probabil că se va realiza în 40 de ani. Nu promitem de azi pe mâine cum fac politicienii de azi. Nu mințim. Noi nu credem în democrație, așa cum este prezentată azi. Democrația, așa cum este prezentată azi, este o vorbă lipsită de sens. Atâta timp cât în România sunt, după unele statistici, nu stau să le verific, 90% maneliști, avem democrația. Avem guvernul care reprezintă acest popor. Nu, dacii aveau Tarabostes și Comați. Aveau o organizare socială în care fiecare făcea ce știe. Nu o să o întrebăm niciodată că eu am o vorbă la mișcare. Pe Țața Veta, dacă e de acord să mai punem un reactor sau nu la Cernavodă. N-are sens. Nu? Trebuie să întrebăm oamenii competenți. Adică promovarea în conducerea vieții sociale și economice trebuie să fie apanajul oamenilor competenți. Noi trebuie să căutăm competențele, nu numerele. E puțin greu de acceptat. Deci, triburile dacice, se spune uneori cu dispreț, că nu se uneau. Ne acuză Herodot că nu ne uneam pentru că am fi mai slabi. Nu! Pentru că noi suntem fundamental buni. Noi nu ne-am dus niciodată peste alții. Alții au venit peste noi. Prima formație prestatală a fost a lui Burebista și a apărut ca o reacție la creșterea Imperiului Roman. N-a apărut cu scopuri de suntem acuzați că treceam Dunărea, să atacăm pe romani. Dar acolo era Dacia. Nu treceam ca să ne recuperăm teritoriile care ne aparțin. Noi, la mișcarea Dacia, prezentăm chestii mai ciudate. De exemplu, mitul cavernei, în care trăim cu toți, în care urmărim umbrele panourilor pe care ni le mânuie cineva. Noi suntem afectați de sindromul Stockholm. Ne-am obișnuit să pactizăm cu cei care ne-au sechestrat. Vorbim de lucruri noi și vorbim de pe poziții daciste. Pentru că noi nu suntem așa fundamental. Sistemul acesta nu este al nostru. Noi suntem altfel. Și dacă nu ne trezim la timp, vom suferi consecințe pe care puțin le bănuiesc. Adică
noi putem demonstra că suntem ceea ce se zice aici, rădăcina Europei. Este în sângele nostru să demonstrăm că Baba Vanga avea dreptate când prevedea un viitor nemaipomenit. Dacă o să citiți ce zice Baba Vanga și citiți principiile noastre, o să vedeți că sunt aceleași. Noi acolo vrem să ajungem, nu ca putere economică. Domnilor, puterea economică nu vom ajunge niciodată, pentru că nu vom fi lăsați. Noi avem o datorie de 50 de miliarde, Italia are 2000 de miliarde. Nu, acești bani nu li va da nessuno, nimeni. Aici, în România, nu se vorbește de Mișcarea 5 Stele. Mișcarea 5 Stele proiectează și ea o nouă paradigmă. E momentul să ne mișcăm și noi. Vă spun de la început, succesul nostru este foarte mic, mai ales în România. Oamenii cei mai activi sunt în Statele Unite, sunt în Italia, în Franța, în Germania. Îmi pare rău că nu e domnul Justin aici. Din România, astăzi trebuiau să fie. N-au venit. Unul singur a venit. Bun. Am făcut o numără. Bun, vă mulțumim atunci. Cine vrea mai multe, știe să ne caute și contăm pe cei care știu să ne găsească. Mulțumesc. Vă mulțumesc frumos. Acum, înainte de încheiere, dăm un cuvânt unui tineri cercetașe din județul Buzău și cu aceasta, Brăila, pardon, și cu asta încheiem prealta întâi de ziua întâi. Poftiți? Brăila, în sus, Brăila, dar suntem cu Buzău, nu? Mă numesc Tudor Georgiana și astăzi am onoarea de a vă adresa mesajul Legiunii de Cercetași DECEP al Brăila, din care fac parte în cadrul grupării Getica. Domnule președinte,